Dacă îți dorești o locuință luminoasă, spațioasă și bine compartimentată, rămâi cu mine până la final. Ne aflăm în Moșnița Nouă, într-un duplex compus din 5 camere și 3 băi, cu o suprafață utilă de 125 de metri pătrați, dispus pe parter și etaj. La parter avem un living luminos și spațios, o bucătărie open space, un dormitor care poate fi folosit și ca birou, o baie, cameră tehnică și un spațiu de depozitare. Ne aflăm la etaj, un dormitor matrimonial ce beneficiază de o baie proprie, un dressing, 2 dormitoare și încă o baie. Locuința este racordată la toate utilitățile și beneficiază de următoarele avantaje: sistem de climatizare, supraveghere video, videointerfon și alarmă. În spatele locuinței avem curtea deja amenajată, perfectă pentru relaxare, și o terasă acoperită cu o suprafață de 19 metri pătrați. Dacă acest duplex ți se potrivește, te aștept la o vizionare.